Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vă prepar o rețetă de prăjitură super delicioasă, mai bună ca celelalte. Și avem nevoie de un blat numai din albușul, din bezea. Și pe lângă asta, făină, 2 linguri mari de fistic. Ingredientele vi le las în descrierea filmului. Pentru blat, pentru cremă, pentru jeleu. Și pentru blat ne mai trebuie fistic, zahăr, ulei, 15 grame ulei, 15 grame de lapte, o vanilie, puțină sare. Pentru cremă avem nevoie de frișcă, 350 de ml, avem nevoie de o vanilie, de fulgi de ciocolată. Pentru jeleu avem nevoie de pudră de jeleu, din aceea la plic de 100 de grame, care se face transparentă, de 450-500 de ml de lichid. Eu am zeamă de la compot de struguri și, bineînțeles, avem nevoie de 200-300 grame. Eu am căpșuni proaspete. Pentru început o să pun sare peste cele 6 albușuri. Eu am albușuri de la ouă mari, dacă nu puneți 7. Un praf de sare. Și o să bat bine albușul împreună cu zahărul în ploaie și vanilia. Pun vanilia peste zahăr. Iar acum voi face cu mixerul până când fac spumă, adăugând zahărul. Acum adaug din zahăr în 3 tranșe. Pun și ultima tură de zahăr. Albușul meu s-a bătut bine. Acum o să pun uleiul și o să mixez la viteză mică. Am mixat albușul. Peste bezeaua noastră eu o să pun făina pe care o voi cerne, bineînțeles. Adaug și laptele și amestec foarte finuț. Am pregătit și o tavă tapetată cu hârtie de copt, unde voi coace blatul. O să vă spun și dimensiunea tăvii și cât a stat la cuptor. Adaug și fisticul. Fistic măcinat. Și este un adevărat deliciu. Încercați cu mare încredere pentru orice eveniment această minunată rețetă de prăjitură Meli. Prăjitura Meli. Cu blat din albuș, cu cremă de frișcă, cu fulgi de ciocolată și jeleu cu căpșune. Jeleu cu gust de căpșune și căpșune proaspete. Compoziția mea arată așa. Acum o voi transfera în tavă. O pun în tavă și voi nivela foarte bine peste tot. Cuptorul trebuie să fie preîncălzit la 180 de grade. Acum repartizez pe toată suprafața și o lăsăm până se rumenește frumos la suprafață. Am așezat bezeaua, iar acum o voi pune la cuptor și ne vedem în curând. Dragii mei, blatul meu s-a copt. Acum voi scoate hârtia de copt. Arată foarte, foarte bine. Îl întorc și îl voi lăsa să se răcească complet. Între timp o să fac și frișca mea imediat. Dragii mei, blatul l-am tăiat în două, s-a copt foarte bine. Eu fac 2 bucăți. L-am tăiat în 2 pentru a-l face un pic mai înalt. Dacă vreți porție dublă, măriți cantitatea ingredientelor. Le pun deoparte și acum voi bate frișca.
o sobatare cu zahăr vanilat. Am pus un pachet de zahăr vanilat. Și bat cu mixerul până devine o frișcă tare. Am bătut frișca foarte bine. Acum cu o spatulă voi incorpora și picăturile de ciocolată. Eu am ciocolată cu lapte. Amestec. Se integreze ciocolata în frișcă. Așa arată crema mea de frișcă și fulgi de ciocolată. Foarte bună această cremă. Încercați să vedeți. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă salut pe toți. Am incorporat foarte bine fulgii de ciocolată în frișcă și așa arată crema mea cu fulgi de ciocolată și frișcă. Foarte bună, încercați această rețetă că este bună. Acum, aici am cele două bucăți din blat și acum o să montez prăjitura mea. Iau o bucată, eu o să pun așa o formă, dar dacă nu aveți, o să puneți într-o tavă mai înaltă sau puteți să puneți frișca direct peste blat, fără să mai puneți al doilea strat de blat. Însă eu vreau să fac așa astăzi. Am pus blatul. Acum cu o pensulă o să înmoi în lapte și o să ung puțin foile mele pentru a se înmuia puțin. Le mai ungem încă foarte puțin pe toată suprafața cu lapte rece. Am uns cu lapte. Acum voi pune frișca. Voi pune pe toată. Acum o distribui pe toată suprafața blatului în mod egal. O prăjitură foarte bună pentru toate gusturile. Pare sofisticată, dar nu este. Este foarte simplu de realizat. Încercați și de sărbători și de orice ocazie aveți în familie, știu eu. Probați să vedeți cât este de bună. Trebuie să fie foarte bine nivelată peste tot. Acum iau al doilea blat, dar mai întâi o să-l ung cu lapte pe partea de jos. După care îl voi întoarce peste frișcă. Pentru a absorbi lapte. Un deliciu absolut și această prăjitură. Acum o voi pune peste frișcă. O să apăs foarte puțin. Acum o dau la frigider până când prepar eu gelatina. O să o facem în oală, pe foc. Acum la frigider pentru câteva minute. Într-o oală curată o să pun sirop din acesta făcut de la compot de struguri, de culoare albă. Nu trebuie să fie culoare închisă neapărat, mai bine așa. Pun în oală. Adaug praful de jeleu și amestec până se omogenizează. Foarte bine amestecat. După care îl voi pune la foc să dea un clocot. Miroase foarte frumos a căpșuni, cu gust de căpșune. Acum îl pun la foc și voi lăsa să clocotească. Când dă câteva clocote, îl iau de pe foc și îl voi turna peste prăjitură.
Până fierbe jeleul meu din oală, eu o să tai căpșunile, felii. O să tai feliuțe destul de groase, pe care le voi așeza peste prăjitură. Am tăiat și căpșunile, feliuțe așa, și le pun deoparte. Jeleul deja fierbe. Miroase senzațional de frumos și este și gustos. Zahăr nu mai punem pentru că a fost zeama de la compot dulce. Și nu are gust de struguri, are gust de căpșune. Jeleul meu fierbe, deci îl voi lua deoparte. Îl voi lăsa puțin să se răcească pentru că este foarte fierbinte. După care îl voi turna peste prăjitură. Doar câteva minute, nu prea mult. Dragilor, prăjitura asta la rece. Voi scoate aceste cleme. Acum o să pun căpșuni pe toată suprafața. Acum deasupra voi turna jeleul, care încă este cald, dar nu mai este fierbinte. Pe toată suprafața. Și îl voi pune la rece până se întărește jeleul. Așa arată delicioasa mea prăjitură Meli. O să o pun la frigider pentru a se întări tot jeleul și aici am și câteva căpșuni pe care le voi pune pur și simplu ca și decor. Și o voi da la rece până când pot să o feliez și să vă arăt și dumneavoastră ce bunătate am eu aici. Excepțional! Ne vedem în curând. Rămâneți aproape. Dragii mei, prăjitura mea Meli cu căpșuni, cu frișcă, cu tot ce trebuie, a stat la rece pentru câteva ore. Arată incredibil de bine. Încercați această super bună rețetă. Incredibil de gustoasă. Vedeți ce frumos este jeleul perfect. Și să vă tai și o felie să vedeți și în interior. Trebuie să vedem. Aceasta este o prăjitură pentru cele mai importante zile din viața dumneavoastră. Este perfectă pentru iubitorii de fructe. Aceasta este prăjitura Meli. Incredibilă. Jeleul deasupra, cu căpșunile care se văd și crema, super crema, excelentă. Acum să gust o bucată să vă spun cum este. Excelentă. Fără comentarii. Încercați. Și o să vedeți cât de mult o să vă placă acest deliciu. Prăjitura Meli. Un deliciu absolut, cu multe căpșune, un ornament din căpșune, cremă din frișcă, cu fulgi de ciocolată, blat din albușuri, cu fistic, cu tot ce trebuie. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine la sfârșitul acestei foarte bune rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la un nou video, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!